set, două stopuri pentru spate, lămpi pentru spate, cu 3 funcții: poziție, stop pe frână și semnalizare dinamică, pentru remorci, platforme, camioane, utilaje agricole, utilaje de șantier, merg și pe 12 și pe 24 de volți, lungime 233 de mm, înălțime 45 de mm, iar distanța între șuruburi 214 mm. Firul negru e masa, firul roșu e poziția, iar firul alb stop pe frână, firul galben pentru semnalizare, care e dinamică. Le găsiți pe begaraj.ro la categoria remorci platforme, sub categoria lămpi stopuri.